Prima ediție a fost în 2013, Focus Festival. Back to Basics pentru mulți înseamnă că ne întoarcem la intrare liberă. Nu înseamnă asta. Festival, dacă nu are o comunitate în spate, mai ales un festival de muzică, este ceva fad, este esențial să asculți ce își dorește comunitatea. Sibiu ar trebui să fie the city of freedom cumva în aceste 10 zile. Salutare! Suntem la Vocea Comunității, podcastul în care încercăm să aflăm ce mișcă comunitatea din Sibiu și ce ne aduce împreună. Suntem astăzi alături de Sebastian Marcovici, fondator și manager general și multe alte lucruri la Focus Festival. Salut, Sebi, bine ai venit la noi! Servus, bine v-am găsit! Mă bucur să ne reîntâlnim din nou. De multe ori Maratonul Internațional Sibiu și Focus Festival erau evenimente surori într-un fel. Ne întâlneam la începutul primăverii. Așa că ne-am întâlnit în felul ăsta de multe ori. Cred că multă lume ar fi curioasă să înțeleagă ce te-a făcut pe tine să pornești acest fenomen care se numește Focus în Sibiu. Care e motivația ta? Ce te-a mișcat așa în primă fază? Dar ce v-a făcut pe voi să porniți acest fenomen numit maratonul? Da, păi Focus a pornit în prima ediție a fost în 2013, Focus Festival. Și de fapt ideea s-a născut cu colegul meu Bogdan Brilinski, pe care sigur îl știți cu toții, la o bere în Music Pub, vă zic sincer, unde noi pe vremea aia încercam cumva să atragem la Sibiu zona de muzică alternativă, o numeam noi. Pentru că toată lumea fugea de cuvântul ăsta de rock. Rock-ul era asimilat pe vremea aia cu ceva negru, tricourile alea, știi, cu Judas Priest, cum erau pe vremuri. Cred că toată lumea la aia se gândea. Și noi am denumit cumva nișa pe care vom merge muzică alternativă. Și da, am încercat să organizăm niște concerte, de asta eram în locația asta din Piața Mică și acolo organizam așa timid niște concertuțe mici. Și am zis, băi, dar totuși, uite, există interes, există oameni în Sibiu, există această comunitate alternativă. Acum nu mai e alternativă, dar pe vremea aia era destul de alternativă, adică deosebită, să zic așa, sau ieșită un pic din tiparele clasice. Și din această cauză, prima ediție, Piața Mică, 2013, am strâns undeva la, să zic, până în 1000 de oameni, ce ne-a bucurat, nu credeam că sunt atâția, clar au fost numai sibieni. Și da, e un lucru minunat că cumva tot fenomenul acesta a continuat, uite, după atâția ani. Am trecut prin pandemii, am trecut prin de toate, războaie, etc. Cumva, noi tot timpul am fost apropiați de zona aceasta și da, parcă cumva de ediția din anul acesta am simțit-o, de asta sloganul ei este Back to Basics, să ne întoarcem un pic, parcă ne e dor de gândurile și de vremurile acelea. De vremuri clar ne e dor că nu eram atât de grizonat pe vremea aia, dar mai ales nu știu, de comunitatea noastră pe care am creat-o în momentul ăla, dar și comunitatea care s-a legat în jurul acestui eveniment. Ne e dor de niște core values care poate astăzi s-au modificat, s-au schimbat un pic. Păi uite, înainte să ne ducem la comunitate, chiar aș fi curios ce înseamnă acest Back to the Basics și care sunt valorile astea pe care simți că avem nevoie să le recuperăm cumva. În primul rând, prietenia, să zic așa. Acum, ca să o luăm de la bun început, Back to Basics pentru mulți înseamnă că ne întoarcem la intrare liberă. Nu înseamnă asta. A fost o încercare, eu nu o numesc o încercare, a fost un pas firesc pe care l-am făcut cu acele bilete de intrare. Eu, având tangență cu lumea muzicii, am hotărât acest lucru și nu regret deloc, pentru că actul artistic trebuie renumerat și cu un leu, cum spunea Tudor Giurgiu mai de mult.
când am avut un eveniment în Piața Mare și a cântat, nu mai știu, Doc Lizdu sau cineva, chiar a fost 1 leu biletul. Și drept dovadă n-au fost așa mulți oameni. Așa. Și da, revenind la ce-mi imaginez eu prin Back to Basics, este să fim un pic mai buni. Eu tot cu asta militez, știu că sună un pic pueril, dar cred că ne-am pierdut în ultimii ani un pic de, și noi ca organizatori, și noi ca oameni care avem o responsabilitate, suntem o locomotivă socială, să zic așa. Cred că ne-am pierdut un pic valorile acestea care ne dau de fapt fundamentul nostru ca oameni, nu ca oameni din acest business. E mult spus că nu e niciun business. Vai de capul nostru dacă e vorba de business. Se pare că am așa o senzație, și asta din discuții cu mai mulți oameni, că pandemia ne-a pus pe toți așa într-un mod de supraviețuire, într-un fel, și asta cred că ne-a transformat și ne-a făcut un pic mai egoiști, nu? Corect, și ne-am scos colții când poate nu trebuia și ne-am arătat mușchii poate când nu trebuia. Și din această cauză sper, acum evident că nu focusul va face oamenii să fie mai buni. De ce nu? Dar, asta tot încercăm de 13 ani. Dar prin simplu fapt vreau să fac oamenii să judece un pic, eliminând toate aceste ipostaze de ură, să zic așa, cu biletul, cu tot felul de restricții. Am eliminat toate aceste impedimente și din această cauză vreau să vină oamenii, vreau să nu aibă niciun sentiment de reproș, să zic așa, și să se gândească mai bine la cel din stânga, din dreapta, din față, din spate. Poate reușim, nu știu, poate reușim în 2 ani, poate în 100 de ani să ajungem să ne respectăm, poate cum o făceam impus în pandemie, că acolo aveam niște restricții care pentru educația unora, din punctul meu de vedere, au fost bune. Din păcate s-au uitat foarte repede, dar mai mult din punct de vedere sentimental, să zic așa, ar trebui să fim un pic mai buni, cum am spus-o și la început. Bine, nu vreau să lungim foarte mult povestea, dar eu vreau să zic că te încurajez ceea ce ați încercat să faceți anul trecut cu acele bilete. Sunt de părere, într-adevăr, că munca culturală, artistică și de orice fel trebuie plătită, și pentru că eu vin într-un background de product management, știi cum se spune că dacă e gratis, atunci tu ești produsul. Și cred că trebuie lumea să înțeleagă lucrul ăsta, nu? Pare ceva absolut banal că nimic nu e gratis. Da. Și dacă e gratis, ar trebui să te gândești că e ceva altceva, nu? Da, care trebuie să susțină lucrurile alea, și poate că nu tot timpul acel ceva ne face și mai mult bine. Și poate că e mai simplu, din punctul meu de vedere, trebuie să începem să fim mai atenți unii la alții, dar inclusiv să ne valorizăm contribuția fiecăruia în comunitate, nu? Adică să valorizăm și contribuția artiștilor și a celor care lucrează în cultură, să nu doar presupunem că fie îi plătește, nu știu, statul, sau fie unii oameni ar trebui să trăiască doar din pasiunea lor și atât, nu? Adică avem așa 2 categorii de oameni, unii care merg la serviciu și primesc salarii, unii poate chiar foarte mari, și o altă categorie de oameni care ar trebui să trăiască din pasiune, nu? Da, așa e. Și poate că ar fi bine încetul cu încetul, ca să ne însănătoșim, să depășim nivelul ăsta. Și cred într-un fel că motivul pentru care suntem aici, motiv care se numește o comunitate, duce lucrurile puțin în direcția asta, duce lucrurile puțin în a scoate la suprafață organizații, oameni care fac chestii mișto, interesante. Este și despre valorizare prin a crea această scenă, dacă vrem. Și ca să ne întoarcem la asta, aș fi curios un pic să înțeleg ce legătură are muzica cu comunitatea și în ce măsură un festival creează sau este o comunitate. Mult de povestit aici. În primul rând, pentru mine, ideea de o comunitate a însemnat dintotdeauna, de când am discutat prima oară cu Ana despre acest lucru, că dacă ne dorim cu adevărat să ajungem la un cel, la un rezultat pozitiv, cum ai dat exemplu biletele la Focus, trebuie să
ne strângem cumva cu toții. Trebuie să lucrăm pur și simplu împreună. Pentru noi, cum am spus, n-a fost un eșec, dar pentru că n-am avut ajutor din absolut nicio direcție. Am avut numai impedimente. Dificultatea pe care a dus-o singur, practic. Absolut singur. Absolut singur. Și un fel de concurență neloială, nu? Când unii jucători fac asta, alții nu. Știi cum e? Evident că undeva în noi singuri, într-o debara așa mentală, ne gândim tot timpul la da, ăla de ce face așa și ăla așa. Mie nu-mi prea place să vorbesc de alții. Da, există vestita capra vecinului. Există, da. Pe mine nu mă interesează, nu-mi plac caprele, nu-mi place nici laptele de capră, nu. Deci chiar nu n-am doleanțe de genul ăsta, dar și nici nu-mi place să vorbesc de ei și să fie sănătoși, asta le transmit. Dar această comunitate ar trebui să fie, de fapt noi suntem un singur nucleu. Mai mulți oameni cu același mindset, care încercăm să ridicăm în primul rând un semnal de alarmă. Dacă toate lucrurile ar fi fost roz, da, probabil gândeam această comunitate, dar ele nu sunt roz și mi se pare un proiect necesar. Nu ne-am trezit noi așa să ne arătăm doar prietenia, să o neoficializăm prietenia între Focus și Maraton sau între Maraton și FC Hermannstadt sau știu eu. Nu. Este, din punctul meu de vedere, un proiect necesar. Pentru că, ca să-ți răspund la întrebare, un festival, dacă nu are o comunitate în spate, mai ales un festival de muzică, este ceva fad, ceva impersonal, tranzacțional, ceva care vezi de la o poștă că este făcut numai și numai din punct de vedere financiar și foarte trecător. Adică un festival care nu gândește pentru comunitate, nu creează line-up-ul în jurul comunității, că vorbim de muzică. Este un festival care eu pot să-ți dau în scris, are un termen de expirare de maxim 3 până în 4-5 ani. Noi dăinuim, să zic așa, pentru că eu gândesc, colegii mei spun că eu sunt pic trilulilu, că eu gândesc prea mult, în sensul de, nu că zic că eu acum un Robin Hood al comunității, dar chiar vreau să aduc în fiecare an la Sibiu tot ce este actual, tot ce își doresc oamenii, tot ce, nu știu, ce știu că este în trending și ce și-ar Primul pas e să asculți comunitatea, să înțelegi ce are nevoie, ce vrea. Asta cam fac toată ziua. Asta este. Cred că toți actorii din proiectul O Comunitate suntem de fapt foarte buni ascultători. Chiar ascultăm ce își dorește această comunitate alternativă, să zic așa, că iarăși ajungem la cuvântul ăsta. Dar eu cred că este foarte important adică este esențial să asculți ce își dorește comunitatea. Și comunitatea nu înseamnă rock alternativ, înseamnă și retro party-urile care sunt tot mai în vogă, înseamnă trapul cu care nu este nimeni de acord, dar cineva trebuie să fie de acord, n-ar avea succes. Este în vogă, păi sunt foarte mulți de acord, dar de asta zic că nu este nimeni, să zic, avizat cumva de acord cu acest fenomen, dar trebuie să fim de acord. Asta este noua generație, cum ascultam noi, că și eu am conflictul ăsta cu fiul meu, că îi mai zic ce Dumnezeu de muzică e asta și mi-amintesc cum mă certa maică-mea când spunea, dar tu ce asculți, La Familia și Biugi, mă, ce dracu de muzică e asta? N-ai exact aceeași chestie se întâmplă acum, 20 de ani mai târziu, deci nu e nimica wow, o să... Și până la urmă, probabil că e și o formă de revoltă la anumite lucruri, poate, așa cum noi suntem revoltați astăzi și povestim despre lucruri care ne revoltează și avem propriile noastre instrumente de a face asta, că poate avem niște resurse la dispoziție, nu? Că nu oricine poate să organizeze un festival sau un maraton în ziua de astăzi.
Dar poate că atunci Trebuie să fii doar nebun. când ai 15 ani, 16 ani, poate că forma ta de revoltă e doar să asculți muzică sau să alegi. Corect. Păi și de asta zic, asta este datoria noastră cumva să-i aducem și pe copilașii ăștia înapoi la Beatles, să zic acum metaforic, din punct de vedere muzical. Sau măcar să le arătăm că există chestia asta. Și să nu mai fie toate distincțiile astea între generații care devin și ele problematice, fiecare cu spațiul lui, nu? Eu am avut un dispută, eu nu am dispute, dar o dispută așa cu un prieten foarte bun de-al meu, care prima oară când am adus-o pe Irina Rimes la Focus era: bă, ce Dumnezeu faceți, că voi sunteți cu rock-ul, cu nu știu ce. I-am zis: te rog frumos, hai și vezi cu ochii tăi. Deci Irina a livrat un show mega șmecher, a fost mai mult hardcore decât rock, adică a fost mai mult decât rock așa. Omul a rămas gură cască și a înțeles că, băi, nu trebuie să criticăm noi, mai ales artiștii de pop, cum se întâmplă și acum cu artiștii de trap sau hip-hop sau urban rap sau... Și poate că nici nu mai sunt demarcațiile astea așa clare cum erau altădată între genurile muzicale. Focusul în momentul ăsta, nici măcar n-am separat scenele, să fac o scenă de main-ul să fie de rock alternativ sau de scena 2 de trap sau știu eu ce, nu. Este un mix, toată lumea s-a mixat, să zic așa. Asta expune pe toată lumea la ceva diferit, nu? Poate expune și pe cei mai tineri la ceva mai vechi un pic și invers. Exact. Și din această cauză, să revenim la întrebarea inițială, mă bucur foarte mult că comunitatea care era considerată, să zic cumva, ăia hipsterii, știi, să zicem așa, de fapt a devenit în 2026 o comunitate imensă, foarte diversă, foarte multiculturală și e ceva minunat. Adică să aduci oameni din diferite zone sociale, din diferite zone ale țării, să spunem așa, din diferite, nu știu, clase sociale, din diferite vârste diferite în același loc. Să vezi că unul are tricou cu Metallica și ălalt pantalon de trapper, dar să fie super civilizați unul cu celălalt și, cum spuneam chiar acum 10 minute, să fie mai buni unul cu celălalt. Nu contează că unul este ăla tipicul fan Metallica sau Depeche Mode, știi, 50 de ani, tricou negru, berea în mână, așa. Sunt convins că ar putea avea la Focus, cel puțin alea 4 zile, se creează această aură de putem avea un dialog și cu un copil de 16 ani care ne poate explica că, nu știu, Travis Scott este un artist chiar foarte șmecher. Da. Dar trebuie doar să ne deschidem un pic urechile. Asta e tot. Foarte tare. Mi se pare nevoia asta de a crea aceste third spaces, aceste locuri de întâlnire între câteva zile pe an. Și o comunitate creează exact chestia asta. În loc de 4 zile, cât era Focusul, și 2-3 zile maratonul, nu creăm totuși 10 zile de, nu știu, ar trebui cum se... Care uităm ce ne desparte și stăm pur și simplu acolo. Ce ne unește ne și desparte, cum spun Alternosfera. Eu cred că în astea 10 zile, cum se intitulează Sziget Festival din Budapesta, Island of Freedom, Sibiu ar trebui să fie The City of Freedom, cumva, în astea 10 zile. Unde lucrurile să se întâmple totuși un pic altfel și un pic mai presărat, mai cu bunătate, să zic așa. Uite, ca să te scot un pic din script, așa. Da. Dacă ar fi să te gândești în toți anii ăștia de când organizezi Focus, poți să încerci să-ți amintești un episod în care ai simțit că, bă, uite, acum s-a întâmplat chestia asta, îmi dau seama că Focus nu e doar un festival de muzică, și chiar e o comunitate. Da, cea mai frumoasă memorie, să zic așa, o să zic două. Una din cele mai frumoase memorii a fost chiar de 10 ani, când am împlinit 10 ani. În 2023 a fost cumva ediția aniversară și mi se părea incredibil. Am ajuns la undeva la 22.000 de oameni pe zi și a fost un moment incredibil. Cel mai fain, frumos și emoționant moment
a fost că toată echipa Focus cumva au făcut, fără să știu eu, un video. Și când mai am momente din astea down, așa, mă mai uit la el și întrebarea a fost ce înseamnă pentru tine Focus. Na. Și cumva a fost o chestie foarte faină pe care am și dat-o pe LED după concertul, sub Carpați, cred, sau ceva de genul, deci mai erau încă rămăseseră încă, nu știu, 10-15.000 de oameni să se uite la video ăla cu noi transpirați, muncind acolo și nu mai venea cineva, te trăgea de mână că ce înseamnă pentru tine Focus. Nu știu, s-a prins lumina în parc, gen Ionica, electricianul nostru, și a dat, sau, în fine. A fost foarte emoționant și oamenii au stat, s-au uitat la video-ul acesta și au aplaudat după aia și am înțeles că, băi, oamenii ăștia chiar ne apreciază și asta e ceva foarte fain. Că, repet, din 2013 chiar la așa și știu câți oameni au fost în 2013 pentru că noi am început cu bilet. Adică așa a început Focusul, cu bilet. A fost cu bilet în Piața Mică. Au fost aproape 1000 de oameni, cum spuneam, să fie așa de mulți oameni acum care chiar apreciază ceea ce facem noi a fost extraordinar. Poate dacă ne întoarcem un pic la subiectul ăsta al colaborării, pentru că de multe ori în lumea asta noastră, nu știu cum să o numesc, artistico-culturală, ONG-istică, pare că de multe ori ne luptăm pentru o plăcintă foarte mică. Extrem de mică. Care poate să însemne bani publici, poate să însemne bani privați. Și așa cum ziceam, de multe ori pare că ne consumăm foarte multă energie cu capra vecinului. Și dacă înțeleg eu bine, o comunitate încearcă să rupă puțin obiceiurile astea pe care le avem. De ce crezi că e importantă colaborarea asta între entități care poate, în mod normal, nu ar trebui să se întâlnească? Nu știu, ce are alergatul cu concertul de muzică sau cu fotbalul sau cu alte chestii? Acum, jucătorii invitați cel puțin la ediția pilot, este o ediție pilot, să recunoaștem acest lucru, că alergăm pe munte sau în Piața Mare sau cântăm cu chitara pe munte sau în Parcul Subarin, noi avem aceleași valori. Deci nu prea contează ce facem noi și cum dezvoltăm noi evenimentele. Colaborăm foarte bine și am colaborat foarte bine și avem, repet, același mindset și ne dorim același lucru, de fapt, pentru orașul Sibiu, pentru România, până la urmă că sunt evenimente naționale și promovate la nivel național. Și în comunitate au fost invitați actori în proiectul O Comunitate care considerăm noi că au aceleași valori cu noi. Cred că e important să avem totuși eu consider, de exemplu, Fundația Comunitară este un jucător și o voce foarte importantă în România, nu numai în Sibiu. Ca și Focusul pe scena de muzică rock, alternativ, în toată țara, să zic, suntem o voce importantă. Cred că împreună suntem puțin mai importanți sau puțin mai băgați în seamă. Acum ne putem strânge 100 ca noi, să zic, că unii toți nu o să ne bage în seamă. Pentru că din această cauză am ajuns unde am ajuns. Adică am ajuns la ediții, să zic, atât de mari și atât de puternice, și maratonul și Focusul, respectând aceste valori, nu ne făcând niciodată un compromis. Și ok, da, cu toții suntem, să zic, din punct de vedere fizic și mental și financiar goliți, de așa, efectiv, foarte, foarte goliți, cred că ar fi cel mai bun cuvânt, dar foarte împliniți din alte puncte de vedere a reușitelor pe care le-am avut. Deci, din punctul meu de vedere, este foarte important ca această asociere să crească după această ediție pilot, pentru că vom fi mai mulți și vom fi clar, în primul rând, mai puternici și mai vocali. Cu siguranță vom avea și la Vocea Comunității mai multe voci din acest parteneriat care este o comunitate. Mă gândeam acum, în timp ce povesteai, dacă această adunare de valori și de idei nu cumva poate să ducă și spre cristalizarea unei
viziune asupra orașului. O viziune care uneori pare că ne scapă, uneori pare că, uite, povesteam mai devreme despre proiectul Parcului Subarin sau alte proiecte de genul ăsta, la care de multe ori, chiar dacă poate propun și niște idei interesante, dar nu este foarte clar în ce direcție se duc, cu ce scop sau ce vor să realizeze prin lucrurile respective, nu? Pentru că de multe ori se realizează proiecte mari de infrastructură, fie infrastructură mare fizică, dar poate câteodată și infrastructură din asta soft, nu știu, programe și așa mai departe. Poate societatea civilă și acești actori împreună să cristalizeze și o astfel de viziune? Din punctul meu de vedere ar trebui să o facă deja. Nu ar fi trebuit să apară acest proiect O Comunitate ca să fim întrebați, să participăm și noi la niște consultări. Cred că ce am făcut, pentru că după cum cred că toată lumea știe, Fundația Comunitară sau Focus Events nu înseamnă numai Focus sau numai maratonul, avem multe alte proiecte care, cred eu, din nou, din aceeași nebunie pe care o avem, au fost duse la bun sfârșit minunat și ireproșabil. De multe ori cu resurse puține, cu aproape inexistente. Dar, repet, nebunia asta noastră face cumva ca, poate pentru unii, să depășim imposibilul. Da, categoric. Acum sperăm că dacă tot ne-am unit, mi-aș dori să înțeleagă mulți că suntem extrem de dispuși nu să ne dăm cu părerea, pentru că ăsta cred că este unul dintre core values ale noastre principale, că nu prea ne dăm cu părerea când nu suntem întrebați. Asta cred că ține de educația noastră. Dar în unele momente chiar ar fi bine să avem și noi măcar așa un cuvințel mic de spus. Că pe pielea noastră am învățat niște lucruri care poate alții le-au învățat doar din povești, cărți și alte ficțiuni. Și noi chiar le-am învățat pe pielea noastră și atunci chiar când te doare, chiar ții minte. Mă gândeam acum că, mă rog, dat fiind setup-ul pe care l-am avut, capitală culturală și alte lucruri, Sibiu a reușit cumva să-și construiască nu știu cum să numesc, o pătură de oameni profesioniști foarte buni în organizare de evenimente, de exemplu. S-a dovedit inclusiv când a venit capitală culturală Timișoara, când Timișoara a importat la greu know-how de la Sibiu, nu? Și know-how construit aici. Deci pe partea asta, să zicem așa, de producție, de evenimente, aș putea spune că Sibiu stă destul de bine. Mă întreb pe cealaltă parte a producției artistice, să zicem, și a felului în care sunt susținuți artiștii să crească, să producă. Cum simți că stă Sibiu? Ce simți că ar lipsi aici? Acum să definim un pic artiști, pentru că artiștii sunt de multe feluri. Și nu vorbim de wannabe artiști. Da, m-aș gândi la muzică acum, de artiști adevărați. Nu există foarte multe platforme. Cea mai mare platformă este clar cea teatrală, care este susținută de Festivalul Internațional de Teatru și de Teatrul Radu Stanca. Cred că ei sunt motorul artistic, să zic așa, al orașului din punct de vedere a pepiniere artistice. Muzical nu. Și nu o spun cu nicio rușine, avem o casă de cultură care nu are măcar o sală de repetiții pentru trupele tinere. La Casa de Cultură în Cisnădie există un studio performant, extrem de performant, de imprimări, cu aparatură extraordinară. Deci au un mixer, îți zic, nu există în toată România acel mixer de înregistrări pe care este în Cisnădie, pe care îl poți găsi în Cisnădie. Și 2 săli de repetiții extraordinare. În Sibiu nu avem așa. De ce? Nu știu. Dar pare cumva o ciudățenie, nu? Acest oraș al culturii, căruia îi lipsesc aceste categoric. Și sunt trupe foarte bune în Sibiu. Noi, din această cauză, ne dedicăm tot timpul ultima zi a festivalului, ziua de duminică, trupelor locale, local heroes, așa se numește. Chiar sunt niște eroi pentru noi, că e foarte greu să
penetrezi piața muzicii live din provincie, să zic așa. Este așa și un mesaj în trecut către Sebi de acum 15 ani? Eu, da, Doamne, cred că am avut tot timpul noroc din punctul ăsta de vedere și noroc și perseverență și așa, dar da, noi am prins niște vremuri foarte faine, adică aveam Stage Club-ul, dacă îl mai ții minte, era, nu știu, cred că cel mai mare club de cântat din țară, adică cu o scenă live imensă. Mi-aș dori să aibă trupele tinere acum așa ceva. Din păcate la noi nu mai există așa ceva, există oldies-ul care, da, revenind la niște resurse, nu știu, de bun simț, aș spune eu, și minimale pentru buna desfășurare a unui artist tânăr muzician, ar fi măcar acest lucru. Casa de Cultură s-a renovat acum câțiva ani, e nouă, e frumoasă, o vedem cu toți în Parcul Tineretului. De ce nu s-au făcut 3, 4, 5 săli de repetiție acolo? Care să fie, evident, închiriate la o sumă modică, pentru că vorbim de copii, nu știu, de la 12 la 16, 17, 18 ani maxim, care chiar cântă bine, să știi. La noi vine o trupă anul acesta, Doomsday Astronaut, care au participat la Wacken, adică, repet, trupele astea chiar penetrează bine de tot lumea muzicii, chiar internaționale, ce este extraordinar. Și copiii ăia repetă într-o văgăună, adică nu. Pe forțe proprii. Mă gândeam acum că avem Focus Festival, punem mâna pe chitară, un alt partener în proiect, nu? Da. Care de asemenea este un fenomen național. Extraordinar. Ne arată că, iarăși, Sibiu e capabil să producă astfel de fenomene care sunt și exportate, apoi ajung în alte orașe și așa mai departe. Și cumva pare că avem o infrastructură și o capacitate de a gestiona evenimente care sunt oarecum determinate în timp și scurte. Și încep să mă gândesc acum dacă nu-i momentul, la 20 de ani aproape după Capitală Culturală, să facem pasul următor, să vedem cum putem să construim acea infrastructură care să nu mai dureze doar 3 zile, 7 zile și așa mai departe, ci ceva care să ajute următoarele generații de artiști să, cum ai zis tu, să repete, să nu știu ce. Și poate că din nou grupul ăsta care se formează ar putea să fie și un grup de advocacy sau de presiune pentru a nu știu, a inspira, dacă vrem, autoritățile publice să construiască această infrastructură. Așa este. Că menționai de pune mâna pe chitară, sincer acum, și să nu se supere celelalte evenimente, că zic de Focus Festival în primul rând, din toată asocierea asta, pune mâna pe chitară este cel mai inedit dintre noi toți de acolo. Eu dacă ar fi să fac un top 10, să zic așa, pune mâna pe chitară este pe locul întâi. Este extraordinar ce se întâmplă acolo. Este extraordinar ca din nou ai descoperit niște tineri muzicieni care au influențat pe alții să pună efectiv mâna pe chitară și crede-mă că nu rezultatul final, să înțeleagă toată lumea, nu este că se strâng câteva sute de chitariști. Muzica te poate vindeca de foarte, foarte multe chestii. Muzica pentru mine este terapie. Eu n-am fost în viața mea la psiholog, psihoterapeut, etc. Pentru că efectiv pun mâna pe chitară. La mine e chitară bas. Și chiar o pun și chiar crede-mă că mă descarc acolo de Doamne ferește. Și este ceva extraordinar ca nu știu câți erau la început, că n-am fost implicat, câțiva chitariști care au, nu știu, probabil erau pasionați sau aveau în familie acest habit de, să zicem, chitară și au învățat 2-3 acorduri și au devenit cool. Și asta este extraordinar, că au devenit cool pentru alții care au făcut și ei la rândul lor chestia asta. Dar de fapt, inconștient, noi nu am realizat și nu înțelegem poate nici în momentul ăsta cât de important este că inconștient ei, organizatorii, dar și noi cu Focusul, și voi și toată lumea, am impregnat în generațiile tinere un lucru care este extrem de important.
să îți găsești o pasiune, să treci poate peste să previi niște probleme în viață prin acea pasiune, este ceva extraordinar. Acum nu vreau să zic, dar poate mâna pe chitară involuntar a salvat niște vieți. Cu siguranță. În atâta timp. E o problemă care s-ar putea să devină tot mai acută acum, nu? Că vine inteligența artificială, ne ia munca de pe mâini și deodată o să ne trezim ca societate cu foarte mult timp liber. La chitară nu o să cânte nimeni așa, niciun roboțel, stai liniștit. Și dacă o să cânte, noi tot rămânem cu mâinile noastre și cu creierele noastre, să facem ceva cu ele, nu? Noi sunt niște, în artă sunt totuși niște categorii care nu pot fi înlocuite niciodată, crede-mă. Deci, uite că cea mai aproape de mine, să zic așa, este fotografia. Clar că aia, știi cum e, eu am făcut o universitate de fotografie și unii încă zic că apăs pe un buton, știi? Da, aia să zicem că va fi cumva cea mai simplă pentru că a fost digitalizată. Dar viziunea, ochiul, sentimentul ăla analog vis-a-vis de ce vede artistul fotograf, nu o să o poată înlocui niciodată nimeni. Absolut nimeni. Niciun roboțel. Care crezi că o să fie, să zicem, primul rezultat cel mai bun al acestui proiect? Eu consider că după aceste 10 zile va crește foarte mult în ochii unora care poate ne-au ignorat până acum. Nu ăsta este scopul, dar ce cred eu că se va întâmpla imediat după finalizarea celor 10 zile de eveniment va fi acest lucru, că oamenii ne vor lua un pic mai în serios, să zic așa. Deci veți avea o voce, motivul pentru care am și fost astăzi aici. Exact. Mulțumesc foarte mult, Eu Sebi. mulțumesc. Mi-a părut bine să te reaud. Salutare! Mersi mult!